Namaste! Azi vom practica o postură care vizează mușchii spatelui inferior, coapselor și șoldurilor. Postura fluturelui sau Baddha Konasana. Ne vom așeza pe salteluță cu spatele drept, genunchii îndoiți, tălpile picioarelor împreună. Pentru mai multă stabilitate ne apucăm de glezne și vom începe ușor să ne aplecăm în față. Inspirăm, expirăm ușor și lent în timp ce ne apropiem pieptul de picioare. Această postură ajută la creșterea flexibilității și la creșterea amplitudinii de mișcare. De asemenea, dacă simțiți durere în zona de bazin, vă poate ajuta și cu aceasta. Vom schimba acum sensul. Nu uităm să respirăm. Namaste!